Mami, pentru că e 8 martie și e ziua ta, împreună cu Damian am hotărât să-ți facem o mică surpriză. Nu suntem noi foarte bune în ceea ce vrem să facem acum, dar merită încercat. Urmărește mai Mami, departe. dragă, încep prin a-ți mulțumi pentru tot ceea ce ai făcut și faci în continuare pentru mine. Îți mulțumesc pentru că ai trecut prin toate momentele și grele și frumoase și ai avut puterea să înfrunți orice greutăți pentru ca eu să fiu astăzi ceea ce sunt. Am ajuns să fiu mămică la rândul meu și acum pot spune din inimă că înțeleg ceea ce înseamnă a fi mamă. Nu credeam vreodată că iubirea, răbdarea, blândețea, credincioșia, fericirea și tristețea, stresul, mângâierea, alinarea, perseverența, voința pot fi toate rostite printr-un singur cuvânt, mama. Îți mulțumesc pentru că m-ai ajutat să realizez acest lucru. Îți mulțumesc pentru tot sprijinul și ajutorul pe care mi-l oferi. Mă bucur că ești aproape de mine și că pot învăța de la tine tot ceea ce înseamnă a fi mamă. Te iubesc și ești exemplul meu în ceea ce înseamnă a fi femeie și mamă. Îți doresc tot binele din lume și mă rog Domnului să dea tot ceea ce ai nevoie. Te iubesc, mami. Azi e despre tine, o zi specială care mi oferă prilejul potrivit să-ți spun poate mai mult decât ți-am spus până acum ce mult te iubesc și câtă admirație îți port. Cunosc fete care și-au pierdut mama când erau micuțe și am văzut cât de mare e lipsa din viața lor. Dumnezeu însă a fost bun cu noi și ne-a binecuvântat cu tine. Mulțumesc că m-ai născut, te-ai îngrijit de mine, m-ai crescut, m-ai învățat iubirea de oameni și iubirea de Dumnezeu. Mulțumesc că m-ai învățat să mă rog și să cer lucruri merețe, să am speranță că El mi le poate oferi. Mulțumesc că ați investit în educația mea și ați făcut sacrificii să avem o amintire plăcută despre ceea ce înseamnă copilărie. Mi-ai fost alături și ai trăit intens cu mine fiecare emoție când era vorba de câte un examen sau vreo operație. Ai plâns cu mine și ai fost mereu acolo, aproape. Mulțumesc pentru răbdarea cu care m-ai înțeles de atâtea ori și susținerea ta consecventă în rugăciune. Mulțumesc pentru fiecare sfat. Ești înțeleaptă, extrem de sensibilă, dar în același timp puternică și încrezătoare în Dumnezeu. Te prețuiesc, mami, și te iubesc mult. La mulți ani! Mulțumesc, iubită mamă! Planeta sarcina.